Salutare tuturor! Numele meu este Bianca și o să fac un mic anunț. Oh, sunt atât de obosită încât nici măcar să mai vorbesc, nu mai știu. O să fac un mic anunț, o să schimb dățile concursului, adică dățile concursului, o să rămână aceleași, însă zilele de 21 și 28 iulie o să fie zilele în care se termină etapele. Pe 21 se va termina prima etapă și pe 28 se va termina a doua etapă, pentru că am nevoie de o mică pauză. În primul rând pentru că în prima etapă trebuie să mă uit la toți concurenții, să văd cine a rămas îmbrăcat, cine nu, cine m-a surprins cu consumațiile pe care le-a avut și să dau ca un fel de punctaj și toate de chestiile de genul ăsta. Iar în a doua etapă trebuie să termin de citit toate compunerile, pentru că nici nu vreau să-mi imaginez cum o să fie. Și concursul tot se va termina pe data de 29 și tot pe data de 1 august o să rămână să fie anunțat câștigătorul. Astea nu o să se schimbe ca și dăți. Și o să mai fac încă un anunț, acela fiind că ăsta o să fie ultimul concurs pe care îl fac legat de Swiftlyr, pentru că când am încercat să fac concursul ăsta, când de fapt am început prima etapă și am dat drumul acest drumul? Bine. Sunt oribilă. Când a început efectiv prima etapă, timp de 3 zile consecutiv am primit numai și numai mesaje și numai asta am făcut. Am răspuns la mesaje. Și numai acum, în ultima zi de din prima etapă am reușit să termin toate mesajele. Este strigător la cer și am fost și încă sunt foarte obosită în urma acestui concurs. Deci nici nu vreau să mă gândesc cum o să fie în următoarea etapă. Și e adevărat, au fost și anumite persoane care i-au trimis mai multe mesaje pentru că n-au înțeles regulile și aici eu sunt de vine pentru că nu știu să explic. Dar asta e partea a doua. O să mai spun încă o dată. Pe data de 21 iulie se termină prima etapă. Pe data de 22 iulie începe a doua etapă. Stai, am zis? Doamne, sunt oribilă. Am uitat până și ce am zis. Deci, 21 iulie se termină prima etapă. 22 iulie începe a doua etapă. 28 iulie se termină a doua etapă. 29 iulie se termină total concursul. Deci, pe data de 21 iulie și pe 28 iulie o să am mesageria închisă și nu o să mai primesc niciun fel de mesaj, ca să mă asigur că nu o să mai adere nimeni să se înscrie la concurs sau să-l trimită compuneri, pentru că atunci este deadline-ul. În fine, sper că acum am făcut înțelesă și trebuie să mă apuc de friendship. Sunt oribilă.